guys, astăzi facem Cards Trading Challenge în Adopt Me. Adică eu am aici niște carduri. Le auziți? În fine, și pe fiecare card este un item din Adopt Me. Eu le-am tras astăzi, seara. Și vom da trade cu aceste iteme. Nu este neapărat să dăm accept la trade. Decât dacă vreau, adică de ce să-mi pierd peturile, că poate și da accept. Adică. Deci asta accept e întrebarea de ce. În fine. Ok, cineva, un friend al meu este pe acest server. În fine. Și da. Și scrieți în comentarii idei de trading challenge-uri sau videoclipuri legate de Adopt Me, ce să mai fac. Căci nu prea am idee. Plus că eu trebuie să postez zilnic. Sau dacă nu postez zilnic, postez, să zicem că dacă azi, dacă mâine nu pot să postez, azi postez 2 clipuri, frate. Sau nu știu. Depinde. Depinde cum pot și eu, adică, da. Ne dăm teleport la Get Display. Ok, deci, da, este noapte. O să-mi iau un PNB. Următorul, îl dăm afară, Pinket. Și apropo, sunt aici numai iteme pe care le-am aceeași Elfretel. Nu pot să cred. Totuși nu pot să dau accept că Pinket. Eu voi face screenshot și voi posta pe Instagram dacă să accept sau nu, dar eu am dat decline. Următorul, un unicorn. Hai să dăm la tipul ăsta care tortul și e o prietenă de mea și mi-a dat chiar vreau să trec cu unicorn. Oh my god, trebuie să fac. Atât de bine. Să vedem ce mi-a picat în cățel. Sigur. Da. Deci vedem că unii și
Ok, guys, cam atât a fost acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați la canalul meu. Bye!